Bună ziua tuturor și bine ați revenit pe canalul de YouTube Salem Taroko. Nu uitați, cei care doriți etalări în cafea, că le găsiți pe canalul de YouTube Citire în zațul de cafea. Acolo veți găsi etalări atât pe zodii cât și etalări generale în zațul de cafea. Deja sunt postate etalările pe luna aprilie. Bun. Dar pentru că aici avem doar tarotul, haideți să începem și cu tarotul. Și de această dată vrem să vedem planurile persoanei voastre de interes. Ce planuri are această persoană? Oare vă include și pe voi în planurile sale sau nu? Să vedem! Bun, haideți, e cu o singură variantă de răspuns, da? Deci, hai să vedem planurile persoanei de interes. Hai să vedem ce planuri are această persoană. Planuri foarte bune și planuri în legătură cu voi, planuri pe care își dorește să vi le împărtășească. Dar haideți să vedem cum le împărtășește până la final. Au căzut și două cărți întoarse, vom vorbi și despre ele. Bun. Păi, în primul rând, aici văd că vorbim despre zodii de foc, foarte multe zodii de foc. Avem zodii de apă, dar destul de puține, și dintre zodiile de apă, cel mai mult predomină zodia pești, dar asta nu înseamnă că nu pot fi și alte zodii. Și mai avem zodii de aer, da? Da? Deci aceste zodii și de pământ, dar de pământ sunt destul de puține, adică predomină una, două zodii cel puțin în acest moment, dar vom mai vedea pe parcurs și atunci vom vedea exact despre ce zodii mai vorbim. Bun. Aici văd că voi, în primul rând, ca și cuplu, v-ați făcut foarte multe planuri de la bun început. Însă, ce să vezi, ați avut tot felul de obstacole până în acest moment. Aici nu vorbim doar despre planuri în sens de mutare împreună, căsătorie sau mai știu eu ce, copii și așa mai departe, cât vorbim despre pot fi planuri inclusiv de începutul unei relații. Începutul unei relații care a început destul de greoi, chiar dacă poate voi sunteți împreună de, să zicem, 2 ani de zile, 3 ani de zile, 5 ani de zile, da? Aș putea să spun că toată această perioadă pentru voi a fost o perioadă greoaie. A fost o perioadă în care vi s-au pus tot felul de piedici, atât în ceea ce ține de relația voastră, dar cred că și în planurile pe care voi le-ați discutat și la care v-ați gândit și așa mai departe, cum să le puneți în aplicare. Însă, ceea ce văd aici, mi este foarte clar că această relație nu este o relație întâmplătoare, este o relație destinată, este o relație care trebuia să se întâmple mai devreme sau mai târziu, este o relație care atât pentru voi cât și pentru cealaltă persoană, dar mai ales pentru cealaltă persoană, este ca un noroc. Este ca, chiar dacă persoana respectivă a mai avut alte relații, niciuna nu a fost așa cum este cu voi. Voi pentru această persoană reprezentați un noroc din toate punctele de vedere. Sunteți, să zicem, muza sa de inspirație, sunteți persoana care îi dați putere, sunteți persoana care îi sunteți alături
ori de câte ori este nevoie. Voi sunteți persoana care are răbdare cu această persoană dragă, da? Voi sunteți persoana care știți să-i oferiți iubire și știți să faceți această persoană să iubească. Această persoană este posibil în viața sa, chiar dacă au mai existat și alte persoane în viața sa, dar n-a întâlnit acel sentiment de iubire adevărată, de stabilitate, de siguranță, de protecție, de. Alături de voi, această persoană are toate aceste sentimente, are toate aceste trăiri și se simte în siguranță. Voi sunteți genul de persoane care și vulpea, dacă e șireată, știți să o faceți să fie corectă, da? Și atunci această persoană, bineînțeles, că vede prin voi o altă viață, o altă mentalitate, o altă, nu știu, ceva ce nu credea că va putea întâlni vreodată, ceva ce nu a explorat, nu a întâlnit până în acest moment. Și dar datorită vouă, uite că se întâmplă și acest lucru. Da, această persoană este posibil să fi visat, ca la un moment dat să aibă o familie, să aibă copii, să aibă, nu știu, cățel, purcel și așa mai departe, însă nu a putut să se bucure de aceste lucruri în totalitate sau cel puțin până în acest moment nu a putut să se bucure așa cum și-ar fi dorit să o facă. Pentru că de fiecare dată i s-au pus piedici. Uite, dar acum alături de voi aceste piedici dispar pas cu pas. De ce dispar pas cu pas? Pentru că alături de voi această persoană învață să treacă peste piedici, învață să le spună tuturor să-și țină obstacolele și piedicile pentru ei. Această persoană are puterea și tăria de a înfrunta pe oricine se opune relației voastre. Și pentru că își dorește ca această relație să meargă din bine în mai bine. Această persoană și-a dat seama că dacă voi sunteți fericite sau fericiți, și cealaltă persoană este fericită. Și nu ar fi de mirare ca până în acest moment cealaltă persoană să fie poate persoana sau care până acum a fost mai rece, a fost poate mai distant, a fost poate mai diferit și voi ați fost cei care ați dat tonul la muzică, să zicem, și tonul la dans și tonul pentru o viață armonioasă. Dar parcă ați obosit un pic și această persoană simte acest lucru, iar acum ce spune? Acum este momentul să fac eu ceva pentru această persoană, pentru a nu o pierde, pentru a o păstra lângă mine, pentru că lângă el sau lângă ea îmi găsesc liniștea, am siguranța, am tot ceea ce am nevoie, da? Această persoană, pot să spun că datorită vouă, a început să aibă tot felul de în minte, tot felul de idei, dar idei inventive, idei creative, atât în ceea ce ține de viața, poate de zi cu zi sau de carieră, cât și de ceea ce ține de pasiune. Este o persoană isteață, carismatică și chiar sincer sau sinceră în preajma voastră. Cumva această persoană se gândește că deja v-ați obișnuit cu el sau cu ea și deja, chiar dacă ar veni să vă spună o minciună, voi vă prindeți foarte repede de minciuna respectivă. Este genul de persoană care este destul de stăpân sau stăpână pe intelectul său atunci când are o părere și și-o exprimă fără niciun fel de problemă și nu doar că și-o exprimă, dar nici nu prea se lasă contrazis de cei din jurul său. Pentru că, datorită vouă,
a căpătat această putere. Până acum această persoană nu cred că a avut această putere de, chiar dacă a avut o idee și știa că ideea lui este bună, când cineva s-a opus acestei idei, a lăsat garda jos. Ei, acum de când vă știe pe voi, această persoană a învățat să nu mai lase garda jos în fața tuturor. Și cred că voi deja ați început să vedeți aceste schimbări la această persoană, dar parcă totuși încă nu vă vine să credeți că totuși există această posibilitate ca această persoană să se schimbe și să facă lucrurile așa cum poate trebuiau făcute de la început. Această persoană vă îndeamnă să acționați în continuare și să nu rămâneți pasiv sau pasivă, chiar dacă vi se pare uneori că ați obosit. Cumva această persoană vine și vă spune, ok, ai obosit, nu e niciun fel de problemă, odihnește-te 5 minute, dar după fii din nou persoana pe care am cunoscut-o. Fii din nou acea persoană de care eu m-am îndrăgostit. Fii din nou acea persoană iubitoare, acea persoană răbdătoare, acea persoană plină de pasiune, așa cum ați fost voi la început. Această persoană uneori vrea să arate că este o persoană orgolioasă, că este o persoană mândră, că este fioros și chiar dominator și neînfricat în urmărirea dorințelor sale. Însă ce să vezi, dacă știți cum să luați această persoană, veți constata că de fapt este un mielușel. Nu ar fi nimic exclus dacă nu ați înțeles de multe ori poate de ce cu voi se poartă într-un anumit fel, iar cu persoanele din jurul său pare o persoană slabă, pare o persoană care nu știe să-și spună punctul de vedere. Însă, de fapt, realitatea, dacă ar fi să o analizați și să o constatați, este de fapt cu totul și cu totul alta, doar că această persoană a vrut să vă arate că puteți avea încredere în el, că puteți să... că e persoana care știe să vă protejeze, că este persoana care știe să vă ofere siguranță, dar a făcut-o într-un stil un pic mai greu de înțeles, pentru că e puțin diferit de poate stilul altor persoane cu care sunteți obișnuite. Poate uneori voi ați vrut în această relație să vă purtați ca un copil sau poate că această persoană a vrut să se poarte ca un copil. Cumva cred că a vrut să se simtă protejat, cumva a căutat în voi nu doar femeia iubită, cât a căutat și ceva din partea maternă, iar acum a venit momentul să se poarte și ca un om matur, pentru că acest lucru va fi destul de apreciat din partea de voi, de către voi, da? Și chiar se gândește la acest lucru, să nu se mai... De asta este posibil uneori să vi se pară că vrea să fie cocoș sau chiar zice, eu sunt cocoșul, da? Dar de fapt nu e chiar așa, nu e chiar atât de cocoș pe cum vrea să arate, pentru că în adâncul sufletului său are un suflet de copil. Când mă refer la suflet de copil, mă refer la acea puritate, acea inocență ca un copil, da? Dar asta nu înseamnă că nu poate să dea dovadă și de maturitate, da? Dar trebuie să știe cum să le gestioneze și când să le gestioneze, pentru că până în prezent cred că a încurcat un pic lucrurile, dar acum se gândește destul de serios să facă ceva încât să vă demonstreze că nu e chiar atât de copil pe cum vrea să pară, că nu e chiar atât de naiv, că nu e chiar atât încât să asculte de toată lumea, de exemplu, sau că nu e chiar atât de inocent și așa mai departe. Aici, în unele situații, voi v-ați despărțit de această persoană și acum această persoană
realizează că v-a pierdut și își dorește să vă recupereze. Să vă recupereze, a sunat destul de urât. Așa, să vă recâștige, da? Dar acolo unde nu v-ați despărțit încă, această persoană se gândește că din cauza acțiunilor sale este pe punctul de a vă pierde și nu își dorește să vă piardă, pentru că și-ar da seama cât de greu i-ar fi fără voi. Și nu doar că i-ar fi greu fără voi, dar se gândește chiar că nu ar rezista fără voi, pentru că nu ar mai putea întâlni o persoană la fel ca voi și altă persoană nu cred că ar mai accepta în viața sa. Această persoană la care voi v-ați gândit, sau persoana iubită, cum vreți voi să o numiți, se gândește destul de mult să facă acțiuni destul de repede înspre voi. Aici când spun că aceste acțiuni sunt destul de rapide, mă refer la zile, nu mă refer la maxim o săptămână, două, dar nu cred mai mult, pentru că acțiunile acestei persoane sunt destul de rapide de acum, de când vedeți voi acest videoclip, da? Indiferent când vedeți voi acest videoclip, nu are importanță dacă îl vedeți astăzi când eu îl filmez și postez. Puteți să-l vedeți peste jumătate de an, puteți să-l vedeți peste un an, da? Ideea este că voi trebuie să vă gândiți la perioada în care voi vedeți acest videoclip, pentru că dacă întâmplător ați dat peste acest videoclip, să zicem, la un an de când eu l-am postat, înseamnă că atunci vi se potrivește. Nu neapărat că l-am postat eu în urmă cu un an de zile, da? Deci, de asta vă spun un pic de atenție la videoclipuri, pentru că cele care vă apar uneori întâmplător nu sunt chiar întâmplătoare, ci aveți anumite informații de aflat. Bun. Așa cum am spus, deci cei care sunteți despărțiți în acest moment și considerați că nu mai este nicio șansă pentru voi doi, să știți că, ba da, șansă există, această persoană se gândește să reia legătura cu voi foarte curând. Pentru cei care sunteți într-o relație și considerați că parcă nu mai merge, că parcă lucrurile nu mai sunt cum au fost, că parcă, acolo situația se poate schimba. De ce? Pentru că această persoană își dorește să schimbe lucrurile, nu își dorește să vă piardă, însă, totodată, vă și încearcă să vă transmită să luptați și voi pentru această relație, nu să abandonați, pentru că voi este posibil ca în acest moment să fie abandonat lupta, crezând că nu se mai poate rezolva nimic, că această persoană nu și-a învățat lecția, că această persoană acționează, la fel cum am spus, naiv, inocent, copilăros și așa mai departe, însă ce să vezi, de fapt această persoană acum începe să se maturizeze și își dorește în acest moment, ca voi, așa cum acest paianjen este în această plasă și nu poate ieși din ea, așa își dorește ca voi încă să mai rămâneți în această relație și să îi mai oferiți o șansă. Dar asta, bineînțeles, depinde doar de voi dacă vreți să-i mai dați o șansă sau nu acestei persoane. Apropo, o să spun acum un lucru pentru cei care ați ascultat până la final. Am văzut că unii dintre voi îmi spuneți că etalările mele sunt negative. Nu neapărat că vreau eu să le fac negative, pentru că n-am niciun interes să le fac negative. Vedeți foarte bine, spun și lucruri pozitive, dar spun și lucruri negative, pentru că haideți să fim serioși, nu e totul lapte și miere, că dacă ar fi totul lapte și miere, ar fi bine, dar nu este. Însă dacă nu vi se potrivesc etalările mele, că vi se par prea negative, nu e niciun fel de problemă. Însă, înainte să spuneți că sunt negative, este bine să vă analizați situația și să vedeți dacă situația voastră e într-adevăr atât de pozitivă pe cum vreți voi să fie. Că s-ar putea să constatați în momentul în care analizați că nu e chiar atât de roz și că, într-adevăr, aceste negativități nu iasă degeaba. Dar, oricum, pe mine nu mă deranjează aceste
să le zicem așa, zise hate-uri, pentru că până la urmă astea mă ajută să cresc acest canal și chiar videoclipurile mele să ajungă la cât mai multe persoane. Deci, este ok. Fiecare își poate spune părerea, este liber să-și spună părerea fără niciun fel de problemă. Chiar mă amuză câteodată aceste situații. Dar o să-i dăm cezarului ce al cezarului și noi să mergem mai departe să vedem dacă mai putem afla ceva în legătură cu această situație. Dacă mă întrebați dacă această persoană are sentimente pentru voi, da. Deci, da, răspunsul este da, această persoană are sentimente pentru voi, însă cred că până în acest moment, sau nu de a început aceste sentimente să fie mai profunde de ceva timp, nu cred că le-a avut de la bun început, sau cel puțin nu a știut să și le exprime până în acest moment, n-a știut cum să vă facă să înțelegeți de fapt cât de mult însemnați voi pentru el sau pentru ea. Poate n-a știut nici să vorbească, poate n-a știut nici să vă demonstreze așa cum poate voi v-ați dorit, însă se gândește destul de serios cum ar putea să facă acest lucru încât să vă demonstreze cât de mult vă iubește și cât de mult își dorește să rămâneți împreună. Hai să vedem ce altceva mai putem afla. Da, aici, așa cum am spus puțin mai devreme, pentru că era acea carte cu pe îngenucare, spunea să rămâneți în continuare în relație. Da, văd că voi în continuare veți oscila dacă să rămâneți în continuare cu această persoană sau nu, pentru că, într-adevăr, au fost multe răni, au fost multe lucruri care poate n-ați știut cum să le gestionați, însă mi este foarte clar că totuși vă gândiți să vă mai dați o nouă șansă, vă gândiți să priviți un pic lucrurile într-un mod diferit și să vedeți ce puteți îmbunătăți la relația voastră și nu doar că ce puteți îmbunătăți, dar de această dată fiecare dintre voi o să pună mai multă emoție, o să pună mai multă iubire, mai multă pasiune pentru ca lucrurile să meargă din ce în ce mai bine. Și asta este un lucru foarte, foarte bun. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!